Starea aceasta este ciudată. Să simți fiecare celulă a corpului tău, dar să nu ai posibilitatea să te miști. Să simți mirosuri, să auzi sunete, dar să nu înțelegi de unde vin, ce înseamnă. Nu-mi amintesc nici măcar numele obiectelor care pot să aibă un astfel de miros și sunet. De ce să mai vorbim, dacă nu-mi vine în minte niciun nume? O astfel de goliciune în cap nu am simțit niciodată în viața mea. Golul era perfect și absolut, înfricoșător. Parcă lumea în care trăiam a dispărut complet, s-a șters, s-a evaporat și a luat cu sine tot ce a fost înainte. Nu puteam să mă amintesc nimic, nici cine sunt, nici ce mi s-a întâmplat și unde mă aflu acum, cum și de ce am ajuns aici. Nimic. Zăceam. Da, cu siguranță zăceam, și asta, probabil, era singurul lucru pe care îl înțelegeam și îl știam cu certitudine. Tot restul, inclusiv propriul meu nume, gândurile, sentimentele, erau acoperite de o ceață densă și impenetrabilă. În cele din urmă, ca și cum aș fi hotărât să fac ceva greu și periculos, am încercat să-mi deschid ochii. Ploapele mele convulsive au dat un rezultat și în întunericul complet impenetrabil am început să văd primele microsecunde, reflexii ale a ceva luminos. Mărindu-se și unindu-se, au început să se răspândească în două crăpături tremurânde și strălucitoare, iar în ochii mei a pătruns o lumină strălucitoare de zi. Și în următoarea secundă, capul meu a fost străpuns de o durere teribilă, care m-a făcut să-mi închid ochii deschiși cu atâta dificultate și să mă rog fără cuvinte pentru întunecarea binecuvântată pe care tocmai o pierdusem atât de imprudent și neglijent. Acolo, în întuneric, se părea că era atât de liniște. Acum, capul meu părea că se descompune în bucăți, cu ciocane și ace care se zbăteau fără sens în interiorul lui. În această durere nu era niciun ritm, nici măsură, era absolută, omniprezentă și insuportabilă. Și aceasta era cu siguranță cea mai mare durere dintre toate pe care a trebuit să le suport în viața mea. Acest lucru, eu, care nu mă amintesc nimic și nu înțeleg, dintr-un motiv oarecare, înțelegeam și mă amintesc foarte clar. Am mormăit, surd, plângând, disperat, și după câteva momente am simțit că nu mai sunt singur. O șuviță de păr umedă de transpirație s-a târât de una singură în sus, iar apoi ceva rece și moale a coborât pe fruntea mea, iar această atingere a fost plăcută și liniștitoare. Această atingere, se pare, a ușurat instantaneu durerea insuportabilă, a luat o parte din ea, iar ciocanele, ferăstraiele și acele care se zbăteau în capul meu au început brusc să-și piardă ascuțimea și greutatea, să se diminueze, să dispară. Nările mele, dilatate convulsiv, au tras un miros ușor, abia perceptibil, în care erau minunat amestecate note de ceva proaspăt, puțin acru, sclipitor, în același timp vechi cunoscut și complet necunoscut. Apoi a fost senzația de umiditate revitalizantă pe buze, o senzație binecuvântată că lichidul a curs pe gâtul meu uscat, zgâriat, aspru ca șmirghel, și o înțepătură rapidă, ușoară, ca o mușcătură de țânțar, în umăr. Am mormăit recunoscător și ușurat. Și am auzit o voce, subțire, ca un clopoțel argintiu, liniștită, ca foșnetul ierbii sub o briză ușoară, bâlâândă, ca un pisoi care s-a ghemuit sub palmă. E bine, e bine, foarte bine. Pur și simplu minunat că m-am trezit, altfel deja începeam să mă tem. Și acum trebuie să ne odihnim, dormim, dormim, baia, baia, baia. Dormim și ne trezim sănătoși, ei bine, aproape sănătoși. Dormim. Sunetele minunate ale vocii păreau să se îndepărteze de el undeva, stingându-se împreună cu durerea și frica. Ultima lui gândire a fost complet copilărească, dar, trebuie să spun, oare mama s-a întors? Această efort l-a zguduit cu un ultim val al durerii încă puternice și a căzut instantaneu în tăcere și întuneric. Toc-toc, toc-toc-toc. Sunetul, nu foarte tare, dar ritmic, s-a strecurat în uitare. A adunat mult timp forțele, amintindu-și cu groază cum s-a terminat încercarea lui anterioară de a deschide ochii. În cele din urmă, strângându-se și pregătindu-se pentru o posibilă lovitură de durere, a deschis puțin un ochi, a ascultat senzațiile sale și, neavând nimic suspect, a deschis și celălalt ploapă. Și din nou a fost pe punctul de a se închide, doar că acum din uimire. La el, fără să clipească, se uita un pitic. Un adevărat pitic, scund, de jumătate din înălțimea umană, cu o barbă lungă și căruntă, sprâncene groase și lăsate, un nas mare și o căciulă roșie uriașă. Fără să-și desprindă privirea de la el, creatura uimitoare bătea ușor cu un băț pe podea, iar când a observat ochii să ieșiți din orbite, și-a înclinat capul pe o parte, s-a tras de barbă și a chicotit. A închis ochii, ca și cum sperând că viziunea ciudată se va risit, va dispărea, când îi va deschide din nou.
Dar a fost și mai rău. Acum a văzut nu unul, ci deja 2 pitici. Acesta era puțin mai înalt, sau poate că pur și simplu căciula de un albastru strălucitor era mai mare. Totul este clar. Am înnebunit. Și am început evident halucinații și, ceea ce este caracteristic, foarte insistente. Halucinațiile nu doar că nu aveau de gând să dispară, ci, dimpotrivă, au început să se învârtă în jurul lui cu sunete asemănătoare unei melodii foarte cunoscute. Evident, atras de aceste apeluri ciudate, la ei s-a alăturat al 3-lea pitic, acum cu o căciulă de un galben strălucitor. Da, totul este clar. Am înnebunit, a gândit el într-un mod surprinzător de calm, observând cu plăcere hora căciulilor colorate. Ei bine, cel puțin, înnebunesc vesel, cu cântece și dansuri. Și-aș fi putut să mă învârt în compania unor monștri, păianjeni, de exemplu, sau schelete. Și aici sunt niște drăguți, și cât de bine cântă. Ce cântă ei? Ceva foarte familiar, uitat de mult, deși nu se poate uita. O, Doamne! Dar aceasta este melodia În pădure s-a născut brăduțul. Ei bine, desigur! A zâmbit cu greu, strâmb și a început să murmure cu buzele uscate și crăpate, repetând involuntar cuvintele melodiei pentru copii. Hai, repede, toți afară! A auzit el o voce. Și imediat a recunoscut-o. Era acel ton moale, argintiu și șoptitor, care l-a făcut să se simtă atât de bine în ultima dată. De fapt, acum nu șoptea, ci în el se auzeau note de furie, evident destinate piticilor care se jucau. Și, într-adevăr, sunetele agitației s-au stins, căciulile colorate s-au oprit, iar de sub ele s-a auzit un oftat unit și încăpățânat. Cui am spus să nu se bage în această cameră? Vocea venea de undeva din lateral și nu reușea să-l vadă pe cel care vorbea. Încă îi era frică să-și întoarcă capul. Dar aceasta este camera noastră. Avem lucrurile noastre aici, iar eu trebuie să mă bag sub patul meu. Am acolo. Ei bine, în general, trebuie. Dar tu nu ai văzut markerele? Și nu vreau să mai dorm lângă Alexei. El în somn, știi ce face, iar ție îți voi spune la ureche mai târziu. A răsunat un întreg cor de voci. Apoi ne vom ocupa. Dar acum, luați-vă unii de alții și mergeți încolo, pe ușă. Repede! A răsunat în răspuns. Piticii s-au prins de hainele unii altora, iar cel care s-a aflat în față, cu toată responsabilitatea pentru misiunea încredințată, a tras trenul colorat mai departe. Urmărindu-i cu privirea, a închis obosit ochii. Se pare că trebuie să învăț cum să deosebesc realitatea de viziuni și, în același timp, să mă împac cu faptul că ființele de basm sar în jurul meu, cântând melodii cunoscute oricărui copil încă din copilărie. Ei bine, ce mai faci? A răsunat deasupra lui și a simțit din nou mirosul subțire, puțin acru, al prospețimii. Oh, da, ești foarte bine. Poți să te uiți aici, la vârful degetului meu. Așa, bine. Acum îl voi muta mai departe, în lateral, iar voi încercați să nu vă desprindeți privirea de la degetul meu. Bine? Așa, așa. Încă. Uitați-vă la deget. Ei bine, nu puteți? El chiar nu putea. Dar nu pentru că ochii lui refuzau să-l asculte, deloc. Pur și simplu nu voia să-i desprindă de la fața care se aplecase deasupra lui. Elf, zână, sirenă. Ce este aceasta? Ce ființă uimitoare stă lângă el atât de aproape, încât vede vena subțire albastră de pe tâmplă. Ce? Venă? Înseamnă că este om. Dar nu poate fi. Nu există astfel de ființe printre oameni. Oamenii sunt mai aspri, mai plini, mai largi, mai grei, mai zgomotoși. Ei sunt strânși și acoperiți cu părul pe piele, își vopsesc fețele strident și arată constant dinții în zâmbete inutile. Apropo, ea ar fi putut fi reprezentanta oricărei dintre aceste ființe de basm. Până la urmă, tocmai a scos de aici o întreagă mulțime de pitici. Așa că de ce nu ar putea fi ea o driadă sau o silfidă? Până la urmă, el s-a împăcat cu faptul că se află într-o lume ciudată, fermecată. Ovalul și trăsăturile ei, parcă marcate cu o pensulă de caligrafie, pomeții înalți și ascuțiți, sprâncene aproape drepte, un nas mic care se îngustează spre tâmple, buze fin conturate, piele palidă, mată și transparentă, totul în acest chip era inefabil de delicat, elegant, ușor. Se părea că totul era țesut din ceață, din abur, și că dacă ai sufla mai tare, fața se va dispărea, așa cum dispar figurile fantastice, abia vizibile în spiralele norilor. Ea nu era deloc o frumusețe din acelea care se gravează în conștiință odată pentru totdeauna, și totuși, să o uiți era imposibil,
ca apusul soarelui sau înflorirea unui cireș, și imposibil de ținut aproape de tine, la fel ca mirosul unei flori sau razele de soare care se sting. Și totuși, în acest chip era ceva ce îl ținea ferm pe pământ, nu-i permitea să dispară fără griji și ușuratic. Ochii. Uriași, gri albaștri. Totuși, pentru culoarea lor nu ar fi putut să garanteze. Nu este exclus că această ființă uimitoare știe să-și schimbe culoarea după bunul plac. Ei bine? Așa este. Tocmai ce erau gri cu un reflex albastru, dar după câteva momente s-au întunecat și au devenit de culoarea perlei întunecate. Probabil pentru că stăpâna lor s-a încruntat, dar, se pare, îngrijorarea a fost nejustificată. Fruntea s-a netezit, colțurile buzelor au tremurat într-un zâmbet ușor, și iată că ochii străluceau cu acuamarine albastre calde și vesele. Ochii erau minunați, absolut reali și vii, vorbind. În ei era atât îngrijorare, cât și un zâmbet de ceapă, atât tristețe calmă și liniștită. Ei râdeau și plângeau, se bucurau și se întristau, glumeau și întrebau despre ceva serios și sever. Și pentru toate acestea, stăpâna lor nu avea nevoie să-și deschidă gura și să pronunțe cuvinte, să verse lacrimi, să se încrunte sau să zâmbească, ca ceilalți oameni. Cu greu s-a desprins de fața ei și s-a uitat la vârful degetului subțire și lung cu un unghiu oval tăiat scurt. Mă auzi? Au! Ea s-a aplecat deasupra feței lui și s-a uitat atent în ochii lui. De la asta, i s-a tăiat respirația și i s-a uscat gâtul. Privește-mă! Așa, bine! Și acum, încă o dată, privește! Spre dreapta, acum spre stânga. Bine, ei bine, nu pare să fie strabism. A murmurat ea, probabil, ceva în limba ei elfică și a continuat în limbajul comun. Pupilele sunt calme, temperatura normală, nu este greață. Mișcările ochilor sunt fără durere. Să considerăm că ne-am descurcat cu o ușoară sperietură, da? El a dat din cap cu bucurie, fără să înțeleagă niciun cuvânt din ceea ce a spus ea. Ar fi fost de acord acum, fără să se gândească, cu orice, doar ca ea să rămână cât mai mult lângă el. Deodată, a devenit complet neimportant unde se află și ce se întâmplă cu el, nici măcar nu era important cine este el însuși și de ce nu poate să-și amintească asta. Dacă totul este prețul pentru a cunoaște aceste ochi incredibile, cu zâmbetul lor ușor, ușor îngrijorător care tulbură buzele subțiri și palide, cu mâinile care miros a frunze verzi, suc de lămâie și ploaie. Ei bine, pentru un astfel de preț, este dispus cu bucurie. Și atunci zâna l-a surprins. Cu mâinile puternice și agile, deloc eterice, ea l-a ridicat de umeri și i-a pus o pernă sub ei. Ei bine, acum trebuie să mâncăm, a spus ea. După aceste cuvinte, atât de simple și pământești, el s-a trezit complet. Până în acel moment, era ca într-un transă, într-o stare de vrăjitorie, observând fără putere fenomenele uimitoare care se schimbau în fața lui. Și iată că hipnoza s-a terminat, și imediat a început să-l doară, să-l zgârie capul, coastele, piciorul și, dintr-un motiv oarecare, degetele bandajate de la mâna dreaptă, iar apoi burta a început să rumble, atât de tare, încât ea s-a uitat surprinsă și a dat din cap înțelegător. După câteva minute, el sorbea cu plăcere, ardându-se, dintr-o cană mare de supă de pui de cihlimbar cu stroi de ierburi aromatice, probabil, dintr-o poțiune magică. Apoi a fost o altă înțepătură ușoară și rapidă în umăr, după care durerea, care încerca să ia cana cu supă, a început rapid să se estompeze. Ei bine, iată că e bine. Acum trebuie să te odihnești, iar apoi vom vorbi, a spus ea, strălucind cu ochii. Se pare că apetitul lui, asupra căruia, sincer să fiu, nu prea putea influența nimic, a bucurat-o. Ea l-a ajutat să se așeze pe pat și a întunecat ziua de iarnă strălucitoare care se vărsa pe fereastră, trăgând draperia, deși s-a părut că a făcut asta cu o mișcare magică. Spune-mi, s-a ridicat el, luptându-se cu somnolența care se abătea rapid asupra lui, dar piticii, 3 pitici, au fost cu adevărat? Piticii? S-a întors ea și a râs, ca și cum ar fi împrăștiat petale argintii invizibile în aer. Da, piticii au fost cu adevărat. Bine, a murmurat el deja pentru sine, înseamnă că și tot restul este adevărat. Înseamnă că și ea există cu adevărat. Cu acest gând reconfortant, a adormit. A treia sa trezire a fost mai simplă și mult mai plăcută decât cele două anterioare. A deschis ploapele, fără să-și amintească de frica durerii, și imediat a început să caute cu privirea zâna sa, așa cum deja o numea în gând, ființa uimitoare care lăsa în urmă o senzație de farmec îngrijorător. Îngrijorător, pentru că el încă nu înțelegea nimic și, în același timp, dintr-un motiv oarecare, nu voia să înceapă să înțeleagă.
Se părea că stă între realitatea trecută și noua, neexplorată, și, sincer să fiu, nu voia să se întoarcă. Probabil că ea a simțit că s-a trezit și a apărut. Da, nu a intrat, ci a apărut, ca și cum s-ar fi țesut din aer. Bună dimineața! Seară, a spus ea, uitându-se atent în ochii lui. Un vis excelent, se poate spune, remarcabil. A apropiat un scaun și s-a așezat pe el. Ei bine, haideți să vorbim. Ea și-a înclinat capul pe o parte. Îți amintești ceva? Desigur, totul, a dat din cap el. Pe tine, supa, piticii, 3 la număr, roșu, albastru și galben, și pe tine. Și atât? A întrebat ea. Și atât, a dat din cap cu prudență el. Dar cum să-i explici că dintr-un motiv oarecare nu vrea să-și amintească nimic altceva, când are fața ei, mirosul prospețimii de la mâinile subțiri și melodia amuzantă care se învârte în capul său despre brăduț? Ei bine, să începem cu cel mai simplu. Era necruțătoare. Cum te cheamă? Mă cheamă? Pe mine? S-a mirat el. Se pare că a reușit să uite că fiecare om trebuie să aibă un nume. Mă cheamă. Ceva se învârtea pe limbă, gata să-i scape, să distrugă toată această mister, dar în ultimul moment a dispărut. Nu mă amintesc. A dat din numeri, probabil, cu vinovăție. Nu știu. Ce neplăcut, și nu știu, a suspinat ea. Vezi tu, nu aveai nimic cu tine, nici documente, nici telefon, nici card, pur și simplu nimic care să poată ajuta să înțelegem cine ești. Ei bine, ce ți s-a întâmplat? Unde și de unde veneai? Poate că îți amintești un nume, o adresă, un telefon, măcar ceva, nu? Judecând după toate, ai amnezie, temporară, să sperăm. Nu te sperii. S-a uitat la el cu neîncredere, evident, neavând pe fața lui niciun indiciu de frică. Așa se întâmplă destul de des în cazurile de traumatisme craniocerebrale. Ai o ușoară contuzie, o vânătaie puternică, dar totul va trece. Trebuie doar să te odihnești bine și să încerci să-ți amintești cine ești. Cum am ajuns aici, la tine? A întrebat el, deși era foarte greu să spună la tine. Ascultă, a zâmbit ea, e ciudat cumva că ne adresăm cu dumneavoastră, ca la un interviu. Hai să trecem la tu. Bine? Hei, ce s-a întâmplat? E rău? Ce? Te rotesc capul. Ea s-a ridicat îngrijorată, observându-i fața înroșită de tensiune. Da, s-a întâmplat. Mai precis, se va întâmpla în curând. Ce groază! Cum să-i mărturisești zânei magice că a început să-l chinuie cea mai pământească nevoie prozaică? Ce să facă acum? S-a uitat la ea cu o rugăciune rușinoasă. Am înțeles, a dat din cap cu calm. Ei bine, ridică-te, hai. Nu ești atât de incapabil pe cât credeai. Apropo, atunci trebuie să trecem mai repede la tu. Astfel de întrebări sunt mai ușor de rezolvat între buni prieteni, nu-i așa? El nici nu a observat cum, sub sunetele vocii ei argintii, s-a trezit stând în picioare, strângându-și piciorul drept bine bandajat. Doar o luxație puternică, a explicat ea, urmărind privirea lui. A făcut o mișcare rapidă și flexibilă și s-a strecurat sub brațul lui. Așa au ajuns la un loc care, din fericire, există nu doar în casele muritorilor, ci și în locuințele zânelor. Acolo s-a uitat la reflexia sa și s-a retras speriat. Dintr-o oglindă crăpată în colț, îl privea un tip slăbit cu ochii obosiți și încețoșați, cu o rană pe frunte, pe care o acopereau puțin părul zbârlit și o barbă întunecată crescută rar. Aha, bine, a dat din cap vesel stăpâna. Dar trebuie să recunoști, totul merge cumva. Chiar ți-am dat un nume de alint, nobilul cavaler bandit. Băieții cred că ai luptat curajos, dar nu ai rezistat în fața sutelor de mii de dușmani. Ei bine, nimic, acum te vei întări puțin, îți voi da un brici, un pieptene și vei deveni din nou ras, decent și plictisitor. Ar fi vrut să întrebe cine sunt noi, despre ce băieți este vorba și de ce să fii ras și aranjat este plictisitor. Dar nu s-a îndrăznit. Ei bine, a spus ea, când s-a așezat din nou pe pat. Așa că nu-ți amintești nimic. Ei bine, atunci îți voi spune ce știu eu. Poate că îți vor veni în minte unele amintiri, poate că ceva îți va veni în minte, bine? Apropo, mă cheamă Victoria. Victoria, aceasta este apartamentul meu, așa că poți rămâne aici cât timp ai nevoie. Așadar, zâna de basm, ființa fermecată s-a transformat într-o tânără femeie complet reală pe nume Victoria. Dar tremurul său involuntar la sunetele vocii ei,
mirosul mâinilor și părului ei, la privirea în ochii ei, nu a dispărut nicăieri, ci s-a întărit cu bucurie la gândul că toate acestea aparțin celei care nu va dispărea și nu va înșela, nu va învârti. După o jumătate de oră, el se juca gânditor cu marginea unei pături pufoase, trecând în minte tot ce a auzit de la Victoria. Ea l-a găsit pe stradă, aproape de casa ei, târziu în noapte, zăcând într-un morman de zăpadă în doar o cămașă și blugi, bătut și fără conștiință. Convingând un trecător întâmplător să ajute, l-a dus la spital. De fapt, acolo au încercat să-i spună să plece, pentru că nu avea pașaport, poliță de asigurare și, în general, niciun document. Și totuși, la cererile, cerințele, rugămințile și amenințările ei, l-au readus la simțiri, i-au bandajat capul, piciorul, i-au bandajat coastele și degetele rupte. Ei bine, în spital tot nu te-ar fi primit. Nu am bani pentru o clinică privată, îmi pare rău. Așa că te-am adus la mine, te-am așezat, iar apoi știi restul. A încheiat ea. Dar nu te îngrijora, mă pricep puțin la medicină. Cel puțin, îți voi oferi primul ajutor și îngrijire corectă. Totuși, 5 ani de studii la facultatea de medicină sunt în spate. A suspinat ușor, gândindu-se la ceva, dar imediat, ca și cum și-ar fi dat seama, a zâmbit ușor și luminos. Te vei odihni câteva zile, poate că îți vei aminti ceva. Și, în general, trebuie să te faci bine mai repede, căci în o săptămână este anul nou. Ceva a tremurat, s-a întors puțin, s-a mișcat în capul lui, dar s-a stins din nou. Înțeleg. Deci, trăiești aici singură? A întrebat el cu prudență, încă neobișnuit să o privească, și a pus o întrebare foarte importantă pentru el. Dar dacă acum totul se prăbușește? Poate că zâna lui are un soț legitim de zână? Poate că acum este într-o misiune de afaceri sau a ieșit pentru câteva zile. Ei bine, de ce singură? A râs ea, iar inima lui a suspinat trist. Deloc singură. Deși, dacă să fiu sincer, uneori visez foarte mult la singurătate, măcar pentru puțin timp. Compania mea ai văzut-o deja, așa că trăim în 4. Cu piticii? Locuiești cu piticii? A întrebat el uimit. Cu 3? A întrebat el dintr-un motiv oarecare. Ambiguitatea amuzantă a întrebării lui a suspendat în aer, iar brusc Victoria a început să râdă ușor. El s-a uitat la ea cu uimire, a zâmbit nesigur, a chicotit și, apucându-se de coastele dureroase, strâmbându-se și încruntându-se, a izbucnit în râs. Aha, așa că eu sunt albă ca zăpada, dar puțin nefericită de soartă, râdea Victoria, transformându-se complet într-o femeie pământească fermecătoare. Am doar 3 pitici, nu am ajuns la un set complet. Liniștindu-se, ștergându-și lacrimile de râs, Victoria l-a șocat cu un fapt incredibil, complet necorespunzător cu ea. Se pare că piticii nu sunt deloc ființe de basm, ci copii, gemeni Goșa și Leșa de 5 ani și Victor, care are aceeași vârstă. Și când i-a văzut prima dată, ei îmbrăcau costumele pregătite pentru sărbarea de anul nou de la grădiniță. Așa s-a risipit nebunia lui. Așteaptă, nu am înțeles. Dacă Goșa și Leșa sunt gemeni, iar Victor este de aceeași vârstă, ar trebui să fie tripletii, nu? A încercat să înțeleagă de ce vestea că Victoria are 3 copii nu l-a șocat deloc. Probabil pentru că la ea totul ar trebui să fie neobișnuit, nu ca la toate femeile. Chiar dacă este pământească și are un nume minunat, dar complet obișnuit, și chiar a studiat la universitate, ca muritorii, totuși, ea este o minune, extraordinară și incredibilă. Are 3 copii. Ei bine, și asta este o minune. Ei bine, de ce trebuie neapărat să fie tripletii? A zâmbit Victoria. Nu trebuie neapărat. Iată o enigmă. Stai, gândește-te. Foarte util în starea ta. Așa, am făcut bandajele, ai băut supa, ți-am făcut o injecție, iar acum trebuie să dormi. El a apucat repede mâna subțire, mirosind a aceeași melodie din verdeață, prospețime și răcoare, și a apăsat-o pe buzele sale. Și a oftat uimit. Palma pe care părea că o ținea strâns cu degetele sale bandajate și întregi s-a dizolvat, a dispărut, lăsând pe buzele lui o ușoară răceală și o dulceață amară. Amor măi de plăcere și deja obișnuit, a căzut în tăcere și întuneric. A trecut o zi luminoasă și liniștită, apoi încă una. Piciorul îl durea din cauza ligamentului întins, coastele se plângeau dureros una alteia de tratamentul brutal, iar unul dintre degete a decis să se umfle până la starea de cârnați, și totuși nu a fost niciodată atât de bine. Nu putea să explice asta nici lui, nici celor din jur, dacă cineva ar fi avut răbdarea să întrebe. Se plimba încet prin apartamentul mic, încercând să ajute pe Victoria, care era mereu ocupată, apărând și dispărând,
și-și amintea de jocurile din copilărie. Băieții erau minunați. Sănătoși, vicleani de inteligenți, și în ei nu era nici măcar o picătură din ceea ce este obișnuit să se eticheteze copiii din familii sărace și incomplete. Ei erau dinplin asigurați cu tot ce era necesar: dragoste, afecțiune, grijă și bâlândețe. Și toate acestea erau generos îmbogățite cu cântece, povești, clătite și jocuri de avați ascunselea, cu mere rumene și nave spațiale din scaune. Gemenii Alexei și Gârghei erau niște băieței fermecători, cu părul blond și ochi albaștri, care mereu plănuiau câte ceva și îi jucau pe toți fără milă, prin faptul că nimeni, în afară de mamă, nu putea să-i deosebească unul de altul. Dacă gemenii semănau foarte mult cu Victoria, atunci Victor, cu părul închis la culoare, cu ochi căprui, puțin mai înalt decât frații săi, era complet diferit. Se pare că a moștenit trăsăturile unui strămoș foarte îndepărtat. Și ca caracter, el era cu totul altfel, serios și calm. Poate că acest lucru era cumva explicat de cicatricea înfricoșătoare care împărțea buza superioară a băiatului în două jumătăți. De aceea, ea era puțin ridicată, ca și cum ar fi fost puțin scurtă, și lăsa să se vadă dinții mici de sus. Victoria îl numea iepuraș. Totuși, de îndată ce băiatul se afla în orbita fraților săi, de la gândurile și seriozitatea lui nu mai rămânea nicio urmă, iar cele 3 voci și 6 membre se uneau pentru realizări comune. Și deodată a început să-și amintească. Se încheia a doua zi a vieții lor împreună. Seara, copiii au început o joacă veselă obișnuită pe podea, dar după un timp, unul dintre gemeni s-a desprins puțin de mormanul de mâini, picioare și capete și, cu un impuls creativ neașteptat, a început să cânte. Anton, Anton, hai să săpăm cartofi. Anton, Anton, hai să săpăm cartofi. Cu toții, cu bucurie și fără întârziere, l-au susținut pe tovarășul său. Victoria! A strigat el și s-a aruncat înainte, dar s-a împiedicat de pătură și a fost pe cale să cadă de pe pat. Cartofi! Anton? Mi-am amintit. Mă cheamă Cartofi, adică Anton, Anton, eu sunt Anton. Bună, Anton, plăcere să te cunosc. Ea a zâmbit și, strălucind cu ochii, acum albaștri ca marea sub soare, i-a dat o strângere de mână. Ei bine, Anto, a pronunțat cu plăcere numele lui. Primul pas a fost făcut, acum totul ar trebui să meargă mai repede. Și știi, probabil că ar trebui să te adresezi poliției, pentru că te caută cu siguranță, se îngrijorează. Ea a privit involuntar la blugii lui spălați și călcați, dar evident foarte uzati, și la cămașa cu gulerul tocit până la așchi. Da, înțeleg, te-am deranjat, pe tine. Stau aici, te consum, tu cheltuiești pe mine produse, medicamente, timp, forțe și, în general. Da, trebuie să plec, înțeleg totul, dar nu vreau să plec. Cuvintele i-au ieșit brusc, de la sine, și l-au surprins pe el însuși nu mai puțin decât pe Victoria. Ei bine, dacă așa crezi, desigur, poți să mai stai cu noi, să te întărești. Sincer, voi fi doar bucuros dacă vei rămâne câteva zile. Înțelegi? Băieții au început să strănută, ca de obicei, din toate 3. Nu ne lasă la grădiniță, iar eu nu pot sta acum cu ei, am mult de lucru. Și anul nou se apropie. E pur și simplu groaznic. Ce e asta? Și acum, ca și cum ar fi fost Voit, bunica Zoia, vecina noastră din apartamentul de vis-a-vis, s-a îmbolnăvit. De obicei, ea mă ajută în astfel de cazuri. Așa că, dacă vei sta cu băieții, mă vei ajuta foarte mult. Doamne, în sfârșit poate fi de folos cuiva. Deodată, a simțit nevoia să se aplece în genunchi, să-i sărute mâinile Victoriei și să-i mulțumească pentru onoarea de a o ajuta. Sincer, nu înțelegea deloc cum reușea să facă totul. De dimineața de vreme, ea fugea undeva, la prânz aducea un morman de hârtie colorată, rame, dosare și, cântând sub nas, tăia și lipsea ceva cu entuziasm. Apoi, ușor, făcea zgomot cu oale în bucătărie, stropea apă în baie, aduna lucrările ei misterioase și fugea. Seara, apartamentul se umplea de băieți, țipete, zgomote, adidași murdari și tricouri, desene, mestecat, cântece, certuri, uneori și țipete disperate. În cele din urmă, totul se liniștea, iar Victoria dispărea, ca ultimul raze de soare, uneori pentru toată noaptea, pentru a apărea acasă la fel de neobservată ca primul luminiș al dimineții. Dar hainele spălate, nu se știe când, erau așezate în grămezii ordonate, în oale fierbeau supe, terciuri și tocănițe, totul era la locul lui, iar băieții deveneau, ca prin magie, curați și aranjați. Cum reușea să facă asta era o enigmă. Probabil,
Acesta era unul dintre secretele ei magice. Victoria nu voia să-i povestească despre viața ei, mai degrabă nu spunea nimic, zâmbind astfel încât nu mai rămânea nicio îndoială cu privire la lipsa de sens a acestor povești. De ce să vorbești despre trecut? Nu se vede că aici și acum este absolut fericită? Că este complet mulțumită de viață, se bucură de fiecare zi și visează doar ca, Doamne ferește, nimic să nu se schimbe. Numai că multe din cele care o înconjurau nu se potriveau cu noțiunea de fericire absolută. Totuși, poate el să judece ce are nevoie cu adevărat această femeie uimitoare? Poate că ea este într-adevăr fericită, acoperind uriașele fisuri din vechile rame de fereastră din lemn uscat. Și nu o deranjează deloc lipsa unui palton de iarnă, iar talpa botinei ei, care amenință să se desfacă, pe care o repară, gândindu-se că nimeni nu vede. Acesta nu este un motiv să renunțe la o plimbare veselă cu băieții. Și ce importanță au, de exemplu, tapetul palid, întunecat în colțuri, frigiderul vechi care tremură în ultimele convulsii și faptul că pe aragaz funcționează normal o singură plită? Ei bine, și ce? Oare toate acestea împiedică bucuria necontrolată care domnește în apartament? Fac somnul mai puțin dulce și mâncărurile nu atât de gustoase? Nu, deloc. Dimpotrivă, pe tapetul decolorat este atât de vesel și minunat să desenezi cu toții împreună, și nimeni nu are astfel de picturi pe pereți. Și, probabil, nu are deloc importanță că sub ochii uimitori s-au așezat pentru totdeauna umbre ușoare, dar vizibile, iar claviculele mici întind pielea subțire și deschisă la culoare atât de mult încât aceasta, oricând, se poate rupe. Ce să zici, poate că așa le este dat, semifete, semifemei. Cine le poate deuși? Ei bine, unde ați văzut o zână cu obraje roșii și greutate în plus? Înțelegând că de la Victoria nu va obține nimic, Anton s-a uitat mai atent la tot ce o înconjura și la oamenii care trăiau în apropiere. Casa era mică, cu 2 etaje și un singur acces, foarte veche, cu o scară lată și scârțâitoare. În cele 4 apartamente ale sale au crescut câteva generații de familii, iar toți știau totul unul despre altul și încă puțin mai mult. Casa suferea, sărbătorea, se întrista, se revolta și se bucura. În general, trăia. Și Victoria era inima ei mică și curajoasă. Anton s-a convins de acest lucru foarte repede. Ținându-se de balustradă, bărbatul deja sărea destul de abil pe cele o jumătate de picior, însoțind băieții în atac spre stradă. Ce nebuni! A strigat după ei vecina de la etajul inferior, Irina, care era aproape călcată în picioare, pe care toată lumea o numea pe la spate mătușă. Ea se caracteriza printr-un caracter cârcotaș, neîncrezător, era mereu în confruntare ireconciliabilă cu cineva dintre vecini și, desigur, era extrem de nemulțumită de grupul de băieți care țipau neîncetat, lăsând în urma lor o dâră de urme pe podeaua curată a holului. De asemenea, și mingi, și ambalaje, și pisici vagaboande, mănuși, lopeți, și încă Dumnezeu știe ce din arsenalul neîndemânatic al copiilor. Îmi pare rău, am uitat să fac instrucțiuni înainte de ieșire, a râs Anton, ajungând la femeia care stătea în poziția unei nemesis pedepsitoare. Dă-le măcar un băț în cap, a murmurat ea mai încet. Sunt neîndemânatici și sunt, ce unul, ce altul, ce al treilea. Ei bine, de ce așa? De ce așa? A clătinat din cap Anton. Sunt băieți minunați și atât de prietenoși. E ciudat că doar Victor nu seamănă deloc cu Victoria, nici cu frații. Ei bine, pur și simplu deloc. Și de ce, dintr-o dată, spune că s-a născut pe 10 iunie, iar băieții, pe 25. Așa că el nu este Vikings, iar gemenii nu sunt frații lui, i-a răspuns vecina. Ei bine, adică nu este fratele lui de sânge. Această femeie cu inima bună l-a luat din maternitate împreună cu ai ei. 2, desigur, ar fi puțin, dar 3, exact bine. El este un abandonat. S-a uitat ea cu supărare la fața perplexă a lui Anton. Nu înțelegi? Ei bine, au renunțat la el în maternitate. Mama lui biologică a renunțat. Uite cum s-a născut, un urât cu buza de iepure. Dar toți vor bebeluși perfecți, care să semene cu îngerii, de parcă ar trebui să trăiască în rai mai târziu. Femeia a zâmbit amar. Ei bine, așa, a adus acasă 3, ca o pisică, cuvântul meu de onoare. Uneori nu are cu ce să-și hrănească proprii, dar a mai pus și un străin pe umerii ei. Amărăciunea, neîncrederea și neîncrederea în sinceritate, care au pătruns-o pe Irina, se luptau acum evident cu ceva luminos și curat. Și deodată, bunătatea a învins, femeia a zâmbit, iar pe fața ei parcă a căzut masca obișnuită de supărare și neîncredere. Desigur, Victoria l-a salvat pe Victor.
Ce să facă el așa? Nimeni altcineva nu l-ar fi luat. Calea directă duce la casa copiilor, iar apoi la orfelinat. Iar că îți poți imagina ce s-ar fi întâmplat cu el acolo? L-ar fi distrus pe băiat și atât. Și deodată, ca și cum și-ar fi dat seama ce a spus, a permis să-și permită ceva în plus, Irina s-a încruntat din nou, și-a strâmbat buzele și a spus: și totuși, o proastă. Acest nenorocit, colegul ei, a lăsat-o însărcinată, iar ea mia. Oi, ce întrerupere! Dar ce medic sunt eu, dacă încep viața așa? Dar nu e o prostie? Acum se frânge la 3 locuri de muncă. În curând nu va mai rămâne nimic din ea. Și toate noi, femeile proaste, așa trăim, nu se știe pentru cine, ne dăm toată ființa fără rest, iar apoi rămânem la marginea prăpastiei. Muncești ca un cămilă, fără odihnă, apoi stai în bucătărie, apoi dormi, aproape în picioare, ca un cal de luptă. Se pare că Irina s-a aprins serios, iar Anton a început să se furișeze încet spre ieșirea din bloc. Nu are timp să se gândească la sine, să meargă la frizerie, la masaj. Măcar o zi în viață să trăiască doar pentru sine, ca o adevărată femeie. Eu sunt și eu femeie, de altfel, se auzea în spatele lui. Și spune-i Victoriei, dacă într-adevăr s-a hotărât să împodobească bradul în curte, să curețe apoi și mizeria. Strigătele Irinei se auzeau chiar și după ce ușa blocului s-a închis în urma lui. Așa că asta e cine este în aceste zile, baba Zoia. A auzit Anton în spatele său o voce feminină, dar cu totul diferită, liniștită, calmă, tremurândă. S-a uitat cu un ochi la băieții care se zbăteau în zăpadă și s-a întors. În spate stătea o bătrână mică, puțin aplecată, cu o pălărie amuzantă din blană. Ești Anton. Mi-a spus Victoria despre tine. A zâmbit cu un zâmbet incredibil de cald și bun, așa cum știu să zâmbească doar bunicile, care nu fac distinție între nepoții lor și cei străini. Te-a găsit, nu? Și acum te îngrijește. Nu-i de mirare. Așa a fost mereu. Se aruncă în ajutorul tuturor. Nu contează cine este în fața ei, copil, vrabie, bărbat, pisoi, bătrână. Dar nu-i spune lui Vecușca că m-ai văzut pe stradă, a cerut ea zâmbind. Se va supăra că am ieșit afară. A venit la mine dimineața pe drum spre muncă, mi-a măsurat tensiunea, mi-a adus pastile, suc de afine, mi-a ordonat să stau întinsă și să nu mă ridic. Dar eu am venit. Trebuie să ajung la poștă. Trebuie să trimit cadouri nepoților. Nepoții mei sunt departe. Fiul meu, Serghei, lucrează acolo. Vreau să-l văd pe Serghei și pe fetițele mele, dar nu am puterea. Ea a suspinat și și-a șters ochii cu Batista. Nu-l învinuiesc pe Serghei, că tu, a sărit ea să-și apere fiul necunoscut lui Anton. De unde să aibă timp? Trebuie să zboare peste jumătate de țară. Ei sunt oameni ocupați, și el, și soția lui. Nu mă uită, nu te gândi. Mă sună des, se îngrijorează, promit tot timpul. Venim, cu siguranță. Dar când? Nu, eu înțeleg totul, doar că mi este foarte frică. Că așa, voi muri, nu azi, nu mâine, și nu-i voi vedea. Din nou, a șters ochii cu Batista, a ridicat spre Anton ochii curați și luminoși, așa cum sunt doar la copii și bătrâni, și a zâmbit timid. Oi, Antonșca, îmi pare rău, te-am vorbit prea mult. A râs cu un râs mic și liniștit. Pur și simplu mi-ai adus aminte de Serghei al meu. Ei bine, m-am bucurat să te cunosc. Doar să-ți amintești de promisiunea ta, nu mă da de gol lui Vecușca. A plecat repede, ținând cu grijă un pachet, evident cu cadouri pentru nepoate. Iar el, neavând să-i spună niciun cuvânt, a privit mult timp în urma ei, simțind o tristețe neobișnuită din cauza despărțirii străine. Băieții, obosiți de joacă, se înghesuiau zgomotos, acoperiți de la cap la picioare cu bulgări de zăpadă, în bloc. Anton, care nu reușea să-i ajungă, se furișa după ei. Pe platforma de la etajul întâi zăcea o mănușă din piele. Asta e a lui Vladimir, el le scapă tot timpul, a spus cu autoritate cineva dintre băieți de sus. El locuiește în apartamentul 2. Anton a sunat, iar după câteva secunde i-a deschis o femeie slabă, cu o față obosită și ochi stinși. Vladimir, s-a pierdut Anton, jucându-se cu mănușa în mâini. Femeia a făcut un gest spre cameră. Pe o canapea veche stătea un bărbat, cu umerii largi, cu trăsături corecte ale feței, cu părul negru și ondulat și ochi întunecați. Era foarte atrăgător. Chiar și fiind un bărbat 100%, care prefera să admire frumusețea feminină, Anton nu putea să nu recunoască acest lucru.
Bărbatul din fața lui era foarte frumos. Nu era locul și timpul lui aici, printre tapetul decolorat, mobilierul vechi și aerul prăfuit și stagnant. Ar fi trebuit să stea pe puntea unei nave, legându-și buclele întunecate cu o eșarfă roșie, sau să strălucească cu ochii întunecați pe ecranul de cinema, sau, în cel mai rău caz, să impresioneze fetele în uniforma de antrenor de educație fizică. Dar nimic din toate acestea nu putea face. Nici să stea, nici să alerge, nici să sară. Nimic. Pentru că picioarele, neputincioase, anormal de subțiri și moarte, nu-l lăsau să se miște pe podeaua crăpată, neîngrijită, mai sigur decât 100 de kilograme de lanțuri. A ridicat capul și a zâmbit. Din nou, a spus el. Nu, în mod serios, te rog să-i cer mamei să-mi coase o elastică la mănuș. Voi merge, ca băieții Victoriei. Un cuvânt atât de simplu și natural pentru orice om, a merge părea că a șuierat ca un bici și a lovit aerul. Îmi pare rău, am astfel de glume, a spus el, zâmbind. Eu merg, dar în sens figurat, adică călătoresc, am călătorit. Cu căruciorul? Trebuie să ai un cărucior, nu? A întrebat cu precauție Anton. Se numește scaun cu rotile. Fără milă față de sine și cu o durere obișnuită, veche și de aceea calmă, a spus bărbatul. Chiar dacă sunt fără picioare, totuși mă bucur de privilegii. Pot să stau în scaunul meu chiar și în prezența șefului de stat. Oricât de amar ar fi pentru el, nu a rezistat, a zâmbit și a râs. Asta a inventat Victoria pentru mine. Știți, ajută. Și, în general, dacă nu ar fi fost ea, poate că aș fi. Ei bine, în general, nu contează. Și am un scaun. Da? Uite-l. Vladimir a făcut un gest spre un morman de metal pe roți. Vechea mea. A fost reparat de 10 ori. Și totul degeaba. Se strică constant. Și a cumpăra unul nou este foarte scump. Iar așteptarea unuia gratuit durează. Așa că stau, aștept, ca un miracol de la Moș Crăciun. Din cuvintele acestui tânăr frumos, neputincios, prins în capcana celor 4 pereți, se răspândea o așa disperare, încât Anton și-a aplecat privirea. Iar când a ridicat-o din nou, a clipit surprins. Pe perete era o pictură. La început, Anton a crezut că este un peisaj urban pictat. O stradă îngustă între clădiri vechi, o pavimentare umedă, care reflecta lumina galbenă a unui felinar aplecat deasupra și o figură umană subțire și solitară. Și deodată Anton s-a îndreptat și a privit mai atent. Pictura părea că a prins viață, s-a mișcat și i s-a părut chiar că omulețul a făcut un mic pas înainte. Nu cumva a început din nou să aibă halucinații? S-a uitat panicat la Vladimir. Acesta a dat din cap și a zâmbit. Anton s-a apropiat mai aproape și a rămas fără cuvinte. Pictura era tridimensională. Clădirile păreau că ies din ramă, ca și cum ar fi fost reale, și părea că în feronerie se va aprinde o lumină. Din colț va ieși un tramvai, uite și șinele strălucesc între clădiri, iar figurina va sări pe loc și va grăbi spre treburile sale. Din punct de vedere științific, se numește papertol, o tehnică de creare a picturilor tridimensionale, a explicat Vladimir lui Anton, care era uimit. Iar pe scurt, se numește Micul Miracol al Victoriei. Este pictura ei. Mi-a dăruit-o de mult. Eu doar mă uit la această stradă și uneori mi se pare că merg pe ea. Respir aerul după ploaie. Mă tem să nu ajung sub tramvai. Doamne, ce fericire este să te temi să nu ajungi sub tramvai. Ei bine, bine. A decis să schimbe subiectul. Cum așa? Ești la ea de câteva zile și nu ai văzut nicio pictură a ei. Da, ea nu le ține acasă. Așa cum a spus odată, se teme să nu cadă în vanitate. Cum? Nu are ce lăsa pur și simplu. Le face și le vinde imediat. Banii sunt necesari pentru băieți, pentru toată această caritate a ei. Și ea mai lucrează și la spital, spală vase la restaurant. Iar eu stau. Vladimir și-a tras picioarele slabe și a zâmbit. Îți imaginezi, îmi spune odată, Vladimir, zice, am calculat că pentru a-ți cumpăra un scaun nou, trebuie să fac doar 86 de picturi. 10 am făcut deja, mai sunt doar fleacuri. Ei bine, nu e o proastă? Cu câteva ore în urmă, Anton auzise cum o numeau proastă pe Victoria. Dar atunci, vocea feminină stridentă fierbea de neînțelegere, necredință și venin, așa că și cuvântul a ieșit otrăvitor, lipicios. Acum, colegul băiat a pronunțat-o bâlând, cu dragoste, cu grijă, ca și cum ar fi respirat, și a sunat ca o recunoaștere delicată, emoționantă, timidă. Te vei duce curând? Victor,
Cu ochii căprui, se uita serios, concentrat la Anton. Te-am săturat, nu-i așa? A dat din cap bărbatul către băiat. Mă încurc aici sub picioarele voastre. Ieri, de exemplu, am mâncat un măr al lui Gheorghe, nu-i așa? Pur și simplu, înțelegi, eu le iubesc foarte mult, merele, încă din copilărie. Mereu mâncam câteva, chiar și cu semințe. Anton s-a oprit. Ceva din interiorul capului său a explodat puternic, a sărit, ca peștele aruncat pe țărm, pentru a se întoarce acolo unde totul era familiar și clar. Dar, pierzându-și puterea, s-a liniștit din nou. Nu era mărul lui Gheorghe, ci al meu, de fapt. Pe al meu l-am mâncat deja. Dar ce legătură are asta? A auzit el vocea lui Victor și s-a uitat confuz la băiatul iepure. Îți voi da toate merele mele și gemenii îți vor da și ei. Doar nu pleca de la noi, măcar până de anul nou, nu? De ce? S-a mirat Anton. Nu am niciun folos de la mine. Pur și simplu mama nu mai plânge. A explicat răbdător și puțin înfricoșat din cauza seriozității din ochii lui Vitenca. Ei bine, de când ai apărut tu, mama nu a plâns niciodată. Crede că eu nu văd și nimeni nu vede, dar eu văd. Iar de anul nou, nimeni nu trebuie să plângă. De anul nou, toți trebuie să fie fericiți, ca noi, ca mine. Victor a pronunțat cu încredere ultimele cuvinte. Micul, născut să fie lipsit, și-a ridicat mândru capul, lăudându-se cu ceea ce, prin definiție, nu putea avea, fericirea. Victoria. Anton se uita la ea. Ce este acest miros, atât de proaspăt? Ce este? Miros? S-a mirat ea. Aceasta este verbena. Întotdeauna mi-a plăcut. Și îi alungă pe băieți, ca pe țânțari. Dacă exagerez puțin, încep să strănute și se îndepărtează de mine. Anton, ce ai? A clătinat din cap, a închis ochii și s-a apucat de capul său care zbârnâia. Verbena. Ei bine, desigur. Prospețimea frunzelor umede și citrice. Acesta este mirosul de verbena. Mama, acesta este cadoul meu. Fiule, acestea sunt parfumurile mele preferate. Îți mulțumesc, dragul meu. Sunt minunate. Anton, anulăm contractul. Ocupă-te de asta imediat și personal. Ei bine, ce faci, Klimov, pentru o săptămână de odihnă, 18.000 de euro. Numai tu ai putea să faci așa ceva. Ei bine, ce, dragă, trebuie să-mi schimbi mașina. Mai bine zis, trebuie să-mi schimbi mașina mea. Anton, încetează să mănânci mere cu semințe și codițe. Ce este asta, de fapt? Vrei să ai probleme cu stomacul? Ascultă, Tohă, cum vom sărbători ziua ta de naștere? Zburăm undeva sau aici închiriem un restaurant? Dar hai să mergem la cel unde ne-am distrat odată cu aceștia. Ei bine, ai înțeles. Anton Sergivici, un singur apel al tău și livrarea noastră. Anton, ai prins în sfârșit acele ceasuri cu diamante? Cât ai dat? Cât? 1.500.000? Ei bine, ce, în principiu, este normal. Cum poți trăi în acest apartament? Aici este un sistem de aer condiționat. Degeaba. Klimov, îți amintești, poimine plecăm cu toții la finala Ligii Campionilor? Loja VIP este rezervată. Fraze, întregi și fragmente, voci, zgomotul motoarelor, strigătele mulțimii, șoaptele computerului, urletul mașinii de curse, melodia telefonului mobil, zgomotul argintăriei, sunetele anunțurilor din aeroporturi, toate acestea s-au prăbușit asupra lui Anton ca o avalanșă, zbătându-se în capul său haotic și fără sens, ca și cum ar încerca să-și găsească și să-și ocupe locurile pierdute cu câteva zile în urmă. Mi-am amintit, a suspinat el, mi-am amintit. Eu sunt Anton Klimov, am 34 de ani, locuiesc în centru. Mă bucur atât de mult pentru tine, ochii ei străluceau, atât de bucuros. Este atât de minunat să-ți amintești de tine. Parcă ți-ai dăruit ție însuți de anul nou. A râs. Înseamnă că ai unde și la cine să te întorci? El a dat din cap. Minunat! O umbră ușoară a trecut pe fața ei și a dispărut mai repede decât a putut să clipească. Pur și simplu minunat. Ei bine, ce să zic, să ai parte de fericire. Ne va lipsi. Și, te rog, nu mai uita nimic. Ea l-a atins pe obraz mai mult cu un suspin, cu miros, cu căldură, decât cu buzele. Și a dispărut, așa cum se cuvine unei vise. S-a născut cu o lingură de aur în gură. Asta era despre el,
despre Anton Klimov. Băiatul, singurul fiu al unui om de afaceri foarte bogat, a crescut, desigur, în plin confort, asigurat cu tot ce își putea imagina, mai ales după ce a rămas fără mamă de vreme. Anton a primit o educație excelentă, lustruită până la strălucire orbitoare într-o universitate prestigioasă americană și a ocupat locul care îi se cuvenea de asistent principal și viitor moștenitor al unei mari firme, iar împreună cu aceasta a primit o soartă, planificată în cele mai mici detalii, testată și probată înaintea lui de sute de moștenitori ai oamenilor bogați. Aceasta era o șansă adânc, din care era aproape imposibil să ieși. Totuși, era o șansă confortabilă, luxoasă și care provoca invidia constantă a celorlalți. Când Anton a împlinit 30 de ani, tatăl său i-a predat complet afacerile marii companii, iar împreună cu aceasta i-au trecut și responsabilitățile sufletului companiei, a unui grup de tineri oameni de afaceri bogați, convinși că totul în lume este de vânzare și de cumpărat, întrebarea este doar de preț. Ei vindeau și cumpărau mașini, companii, onoare, haine, stațiuni străine, femei, sănătate, conștiință, restaurante. Numai că Anton a început să observe că, cu anii, prețul devenea din ce în ce mai mare, iar ceea ce era cumpărat devenea din ce în ce mai rău. Viața a început să-i ofere în mod deschis goluri evidente, cu care mintea se chinuia plictisită și inima se răcea indiferent. Apoi, la sfârșitul anului, a avut o ceartă semibeată în compania prietenilor apropiați. Ei bine, lasă-i să lucreze, s-a aprins brusc unul dintre ei. Când ai lucrat ultima dată? Așa, încât să nu bați cu butoanele pe laptop, să nu strigi în telefon și să nu te joci cu secretarele, ci cu adevărat, cu mâinile. Ce poți face? Iată, ia-ți cardurile de credit, smartphone-urile și mașinile. După o săptămână, vei muri de foame. Nu mă voi îndoi, a spus Anton, mai mult din încăpățânare. Da? Tu ești primul care va ceda. Îți trebuie sterilitate, a râs prietenul. Îmi amintesc și acum țipetele tale în avion, că oamenii bolnavi ar trebui să zboare pe zboruri separate. Când a fost asta, și nu despre asta vorbim. Voi supraviețui ușor fără bani. Pariu? Anton a întins mâna. Pariezi! A exclamat prietenul. Părinții șoferului meu tocmai se mută dintr-un vechi apartament comun. Iată-ți un loc de trai, dar să ții cont. Îți dai jos tot, ceasurile, inelul, adidașii tăi de 100 de bucăți. Îți dai toate cardurile de credit, telefoanele și vom urmări conturile tale. Dar nu poți lua dinții de porțelan? A murmurat Anton. Ar fi bine, a râs prietenul. Ei bine, oricum ți vor subția. Zona e chiar așa. Pe scurt, dacă reziști măcar o săptămână, îți plătesc partea ta în excursia noastră de Crăciun. De acord? Au dat mâna în fața unei mulțimi mari de martori veseli. Așa a ajuns Anton Klimov la marginea unui cartier care semăna mai mult cu o mahala decât cu un cartier urban, într-un apartament vechi și semigol cu țevi care curgeau. A rezistat oanes 2 zile, așa zicând, pe grăsimea subcutanată, și apoi a ieșit să caute hrană, blestemându-se pentru prostie și speriind câinii vagabonzi care se întâlneau cu burta lui rumegând. A reușit să se alăture descărcării unui camion imens cu produse. După ce și-a desfăcut mâinile și a oftat de durere în spate, a primit câteva bancnote murdare și, mândru de sine, s-a îndreptat spre magazin. Se pare că tocmai mândria l-a împiedicat să observe cele 2 umbre care mergeau după el. A fost lovit cu o lovitură devastatoare în cap, apoi a primit un picior în coaste și a auzit un crac degetului sub talpa cuiva. A simțit cum degetele rapide și dure îi cercetau buzunarele și îi smulgeau de pe umăr o jachetă care nu era mare lucru. Apoi a fost frig, întuneric și tăcere, durere și frică, miros de verbină, o melodie despre un brăduț mic care îi era frig iarna. Și aventuri, de lungimea unei vieți mici. Pitici și un invalid frumos, un apartament sărăcăcios și o capodoperă din hârtie pe perete, o bătrână singură și cel mai gustos supă de pui din lume. Dar cel mai important, ochi uriași strălucitori, o voce argintie și mâini subțiri și puternice cu oasele ieșind. Toate acestea nu pot fi cumpărate cu bani. Sau pot? A ajuns la o casă cunoscută și a văzut-o imediat pe Victoria. Își împodobea un brad mare și pufoș, care stătea în mijlocul curții. Anton, s-a mirat ea, a aruncat o privire asupra imensului SUV negru, perfect așezat pe un bărbat în palton, cu pantofi strălucitori și a zâmbit. Văd că ai avut cu adevărat ce să-ți amintești. Da, în general, a spus el, neștiind unde să-și pună mâinile, ochii și, în general, tot corpul de un sentiment acut că era complet străin aici. Cum așa? Căci cu puțin timp în urmă îi era atât de bine. Oamenii îi zâmbeau, îl iubeau.
Sărac, bolnav, fără amintiri, era aici al lui și era fericit. Dar acum? Ce acum? Victoria părea că îi ghicește gândurile și a întrebat. Și ce urmează? Am vrut să-ți mulțumesc. A scos din buzunar un card plastic. Ce este asta? A întrebat ea cu ochii. Nu mai văzuse un astfel de privire la ea, deci credea că a studiat toate nuanțele ochilor ei. Acum erau griotel. Și a început să murmure. Victoria, e bine, sunt bani pentru tine, pentru băieți. E bine, pentru reparații, haine. Nu, nu te gândi, sunt mulți, într-adevăr, mulți. Știi că ai nevoie de bani, știu. Am nevoie, a dat din cap ea. Din vocea ei au dispărut și notele argintii, dar nu așa și nu de la tine. Ei bine, Victoria, hai să nu facem asta. Dar tu ai cheltuit pe mine. Am mâncat la tine aproape o săptămână. Am băut? Ce mai era? Asta e pentru ajutor. Pentru ajutor? A repetat ea gânditoare. Ei bine, mulțumesc, desigur, dar pentru ajutor nu iau bani. Și pentru prietenie, și pentru iubire. În general, nu am nevoie de nimic de la tine. A dat din cap și a adăugat cu un zâmbet. Trebuie să fie. Ne-am gândit că ești un bandit nobil, dar ești doar un negustor bogat, ne-am înșelat. M-am înșelat din nou, ce păcat. El stătea la negocieri, observând de la distanță oamenii care își deschideau gura și nu înțelegea niciun cuvânt din ceea ce spuneau. De ce? De ce așa? De ce a acționat astfel? Căci nu voia să o supere. Voia să ajute, doar să ajute. Căci o iubește. Poate să supere pe cineva pe care îl iubești? Sau poate? Ce a făcut? Desigur, a supărat, a jignit. Căci sentimentele adevărate nu pot fi cumpărate, pot fi doar primite cadou. Cât de simplu! De ce a uitat atât de repede? Cum a uitat invalidul din capcana zidurilor, bătrâna care tângea după nepoți și mâinile subțiri care miroseau a parfumuri de mamă. Idiot, cretin, prost, sac de bani! A strigat brusc Anton. Știți, Anton Sergivic, a spus interlocutorul surprins, ridicându-se. Poate că condițiile noastre nu sunt cele mai potrivite pentru dumneavoastră, dar totuși aș dori să vă. Da ce? Iertați-mă, a râs Anton, nu mă refer la dumneavoastră, mă refer la mine. Accept toate condițiile, totul este minunat, vom lucra. Subalternul meu va semna tot. Dar nu am timp, iertați-mă, trebuie să plec. Am atât de multe de făcut, căci mâine este anul nou, e timpul să ne împlinim visele. Pe 31 decembrie, a observat răbdător cum Victoria și vecina ei bătrână descurcă ghilandele de brad cu 4 mâini. Și, în cele din urmă, neputând să mai reziste, s-a aruncat înainte. Victoria, iartă-mă, sunt prost. Nu ești prost, ești doar un cavaler care a primit prea mult în cap. Așteaptă, Anton, ce faci? Mă deranjezi. Uite, ai spart din cauza ta o lampă de pe ghilandă. Dar seara avem o întâlnire comună la brad. Baba Zoia, nu-i îmbrăca prea tare pe băieți, bine? E cald afară. Baba Zoia nu va putea veni la brad. O mașină va veni după ea în o oră, a spus brusc Anton. Ce? Au întrebat femeile în cor și s-au uitat la el cu uimire. Da, pregătiți-vă, Baba Zoia, curând vor veni după tine. Te vor duce la aeroport și vei zbura la fiul tău și familia lui să sărbătoriți anul nou, nepoatele te așteaptă cu nerăbdare. Îți fac cadouri. Am vorbit cu fiul tău, a lăsat chiar telefonul din fericire. Te va întâmpina. Cum așa? S-a pierdut bătrânica. Anton, eu nu voi supraviețui, voi muri. Nu vei muri, a dat din cap Anton cu hotărâre. E un avion privat, cu tine va fi mereu un doctor cu tot echipamentul necesar pentru a te ajuta în caz de ceva. Voi zbura, a dat din cap bătrânica cu hotărâre și chiar a călcat cu piciorul. Voi zbura. Pot probabil, așa trebuie. Da, așa trebuie. A început să plângă și să râdă în același timp. Victoria s-a uitat cu uimire în ochii lui Anton și i-a întins mâna. Așteaptă! A reușit cu greu să-și oprească dorința chinuitoare de a o îmbrățișa. Nu se poate. Încă nu a meritat asta. Trebuie să mai vizitez vecinul de la etajul întâi. Vladimir! Anton, clătinându-se, a intrat în apartament, împingând în fața lui un scaun cu rotile ușor, dar stabil, care arăta mai mult ca o mașinuță modernă și elegantă pentru o persoană. Iată! Acest lucru, desigur, nu îți va înlocui picioarele, dar,
Știi, este o chestie uimitoare. Manevrabil, ușor. Sincer, eu însumi am mers cu el o jumătate de zi. Uite, totul se reglează. Cotierii, suporturile pentru picioare, spătarul, suportul pentru cap. Vladimir, îți jur, e mai confortabil decât într-o mașină scumpă. Și, cel mai important, are propulsie electrică. 50 de kilometri fără încărcare. Nu invidiez pe cine va merge cu tine. Acum poți să alergi pe oricine. Și roțile nu se tem de nimic. Fie asfalt, fie zăpadă, fie chiar să mergi în deșert. Vladimir, ce să zici, e doar un scaun. Mergi, Vladimir, cât vrei, mergi. Anton a simțit cum mâna lui este strânsă de degete surprinzător de puternice, calde și honest. Ei bine, ce să zic, învață să folosești noul aparat, a dat din cap către mama lui Vladimir. Răvășită, necrezând, neștiind dacă să plângă sau să râdă, dar deja lăsând undeva disperarea și melancolia, ea se uita la fiul ei și îl admira sincer. Seara îi așteptăm pe toți la Victoria la Brad, căci anul nou se apropie. În cele din urmă, s-au adunat în curte, sub bradul care se stingea cu ghilande, sub o ninsoare ușoară. Băieții, pe care abia i-au smuls de la muntele de cadouri. Vladimir, incredibil de frumos, privind cu încredere înainte, evident, departe, unde va merge cu noul său scaun. Mama lui, întinerită cu 20 de ani. Victoria, frumoasă. Nu avea cu ce și cu cine să compare iubita lui. Și nici nu era nevoie. Oh, ai sosit, nu te-ai umplut de praf, s-a auzit vocea inconfundabilă a Irinei. Ei bine, trebuie să fie. Se pare că băiatul nostru s-a transformat într-un prinț. Cine s-ar fi gândit? Ah, nu știam, altfel te-aș fi îngrijit eu însămi. A zâmbit și s-a îndreptat spre intrare, aruncând peste umăr. Victoria, mâine dimineață, să aduni toate hârtiile de la petarde. Ia-ți echipa de curățenie și nu uita să-l iei și pe prinț. Irina, așteaptă. Anton, dându-și seama, a alergat după vecină. Așteaptă. Irina, asta e pentru tine. I-a întins femeii un plic dreptunghiular. Ce este asta? S-a uitat la Anton cu suspiciune. Acesta este un certificat pentru un salon de frumusețe pentru o zi întreagă. Masaj, manicură, coafor, măști, ce mai vrei? Multe lucruri, ce vrei. Dar amintește-ți, ai spus că o zi întreagă doar pentru tine, ca o adevărată femeie. Ei bine, cu anul nou. Irina se uita la Anton și Victoria, la plicul cu dorințele ei frumoase de femeie, la bradul strălucitor cu lumini, și nu era clar ce strălucea pe obrazii ei. Probabil, fulgii de zăpadă care cădeau pe ele și se topeau de căldură. Ei bine, și ție, Moș Crăciun, ce ți-a adus? A zâmbit Victoria. Nimic deocamdată, a dat din cap Anton cu tristețe. Nu am nevoie de nimic, în afară de ceea ce are o tânără femeie. Ea nu-mi dă asta în niciun fel, fie că nu vrea, fie că nu poate. Poate, a șoptit vocea ei argintie, poate că vrea, foarte vrea, doar că se rușinează. Totul este al tău și doar pentru tine. Ia, stăpânește, joacă-te, bucură-te. Doar nu mă lăsa prea mult. Victoria și Anton stăteau aproape, strâns lipiți unul de altul, în curte pe o bancă lângă brad. În jur era o tăcere deplină și li se părea că în lume nu mai există nimeni, în afară de ei doi. Totuși, tuturor îndrăgostiților li se pare exact așa. Lăudând fulgii de zăpadă aerisiți, ușor, zăpada cădea din cer. Bradul strălucitor a clătinat o ramură pufoasă și lui Victoria și lui Anton li s-a părut în același timp că acum din spatele lui va ieși un moș înalt cu barbă albă, le va face semn cu toiagul și va întreba cu severitate cine împarte cadouri în locul meu, la dreapta și la stânga? Zăpada cădea ușor, făcând lumea mai albă, mai curată și mai bună, mai demnă de anul nou, fără îndoială fericit și luminos. Și eu mi-am descifrat secretul tău, s-a auzit șoapta lui Anton. A mormăit Victoria, apropiindu-se de el. Este foarte simplu. Vrei să fii fericit tu însuți, fă pe altul fericit. Și undeva departe, ca și cum ar fi fost de acord cu el, au bătut cu bâlâândețe, profund și vesel clopotele de anul nou.